Bine ai venit, Leșicule! Să fiți sănătos! Pentru nașul băiatul nașul din seara asta să-i dea Dumnezeu fericire. Astăzi seara să nu vrea să pentru nașul Leo, alul nașul să-i dea Dumnezeu fericire. Vreau să vreau să mă să vine cu frații mei lângă mine. Atențiune! Și de la Leo, pentru finul lui, pentru ce s-a botezat, să știe de la Leo, pentru nașul mare din seara asta și pentru finul lui Leo, să-i dea Dumnezeu fericire.
viață, dacă să Brasilia în viață. Taia bună din reclam, viață, viață. Ați, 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 ați.
Și am